Erau urât rău când eram noi copii. Așa o mătă era acolo, la Constantin, cum avea cuptorul acolo, căvăcia. Era o mătă mare și nu putea trece, numai cu scara. Apoi noi copii ne făceam o galerie pe acolo, pe măt, și treceam dincolo și mergeam la școală. Fai de capul meu. În zăpada aia, cu 8-5, îmbrăcați așa ca atunci. O, vai de noi. 8-5! 8-5? 8-5! Și iarna? Nu, încă băgam fân pe aici, pe la... Era și cu sute, și cu nituri, și cu sute. Și băgam fân pe aici, să nu se băje intineaua până la picior, dacă știi că mai nu eram uz. Ca câini eram de uz, vai de noi. Și pe tăța copții, acolo pe dealul ăla. No, pe am la Ligligor era 12, am bineînțeles că nu ne-am prins noi tăți cum ai murit. La Ilea Drânghinauă, dincolo, la poștașul 8, acolo pe stă drum la Constantin. Am acolo toflețăștia aia, nu fu. Acolo Gheorghi nu fu numai doi. Apoi la Ilie din sus, unia Ioania, dincolo, acolo era 7-8, ce știu câți erau. Apoi când ne strângeam aia tăți. Și apoi duce pe-n zăpadă. Și s-a mărtat Sabina asta, Giurcă, fă-n 26 mai. Ioi, ce frig o fost și ce iarnă. Și ce s-a dus neau pe când a fost 26. Apoi un frig de ala și un îngheț de ala n-ai văzut. Hi, cum a înghețat noaptea când ne-am dus la nuntă, ferească Dumnezeu. Camu. Că a fost și vara. Te-am venit de-a munte. O îngheț mai multă, camu. Și-am făcut animalele acolo. Da, acolo a fost pe iunie. Și o nins și o nins și o nins și nu s-o mai dus și am venit înapoi câtă casă cu animalele. Și care mi-a rămas pe acolo și perit câte un cal și câte o vacă, udă, frig. Acolo în colibă făceam foc. Mai mergeam după lemne, câte după un braț de lemne. Atunci abate era mai bine de lemne. Că pătai pe acolo. Noi mergeam, mai sfor găceam de pe un bucium ca să facem o halcă, că ce pule alea nu-i... Așa frig era, din maculea cu mânuțele pe sobă eram. Era și niște căcaturi de sobe mici. Și mai era și ale de făceam miejul cu colibii. Și acolo era un cârlig, punea fiecare căldarea, făcea mămăliga, făcea păzătura, făcea... Așa era mămăliga neagră pe deasupra și păzătura. Așa făceau atunci. Așa era. Era rău. Dar de înghețat, a înghețat. Acolo la Bogdănești. Da? Dar și-a fost toamnă, că cred că a fost până în postul de Crăciun. Și s-a îmbietat bine și s-a dus, s-a înghesuit acolo într-un coteț. Și când l-a căpătat, a fost o nuntă. Păi când l-a căpătat în ce zi, era înghețat. Acum ea zic încă o mai ieși mânca lupte și le mai ieșe în cale. Deci și era lupte. Și acolo pe la Constantin, pe acolo era pericol de lup, pe drum. Ieșea de acolo, da badea de ori, de alea albei, trecea drum, umbla pe drum, se întorcea înapoi. Era foarte, foarte complicat era. Dar și într-o noapte, iar de acolo de unde stă Gavrilă, stătea Feșteleu, oare îl ții minte pe feștele pe băt? Și-a pe oi, și-a pe unit ursul, și-a deșteț oile și-a luat o oaie. Și-a nicăiat și aveam o claie acolo din sus de șur. S-a pus acolo în dos clăie și acolo. Așa rupea de anghi, parcă rupea niște aștițe. Am zis, scoasă-mi eu pe acolo, și-a mâinit ala Alini din gulo și striga pe el. Nu a mâncat oaia aia, eu mort-o omorât, dar nu a mâncat. Dar s-a dus de lea drânge și-a luat un porc. El cât albea în jos. Te nu s-o lăsa pe gubaș. S-a gătaia baterii mai. Măi, eu ce nu cred? Că n-are cum. Că e frig, îngheață și n-are cum să se ghețe. Am dacă a dat, o zis bușul că doar din cea săptămână o să se încaldă. Apoi vie. Iarnă mai în continuu, că la urma urmei așa că ziceau oamenii, că s-au mai mutat iernurile de aici în alte părți. Era greu de tot. Și câte 7 săptămâni era în continuu iarnă.
E, 6-7 săptămâni. Eu nu știu, mă credeți, dar eu n-am putut merge ca să mă duc. Și dacă cei de la, cum se zice, de la Ana Constantin, de la Simeonul Florii, am mers pe stădeal și am gândit că mă arunc o drept din jos de drum. Când am intrat, un omăt și ce să mai poate? Și așa, pe cu greu, cu greu, dar atunci era fără, numai liber, ca să merg la Răcătău. Era greu, greu de tot, Și eram copilaș, așa eram copil, țiu minte că a ieșit afară și când i-am uitat, 17 lupți era pe la fântâna asta, le peșteleu, cum îi zice noi, unul după altul. Și când am strigat, o strigat părinții, nu eu, o stat ala din față, s-o uitea câte noi, și-o pornit, dar nu m-am pas mere. A venit și ne-o dus lupte, o elidea și de lângă frase. Doi lupte luau aia, unul de o parte, unul de alta. Așa o duce ca doi oameni. Și le-au dus la cei din rost, pe când am ajuns, tot o mâncase. Ni le mânca, tot ni le mânca oile, nu le puteam ține de lupte. Acum am mai încoșă iară urși și vacile din le mânca. Tot forma pe greu. O nins, dar. Și o nins și la Rusale. Am fost la ospăț. Și abia ieșit cu căruțile de acasă, la Rusale, era mai vară. Era mare omătul, până la drumul. Noi din sus, de la Răcătău, a ieșit un bătrân, și era casă bătrână atunci, și un măș a intrat la o bătut la ușă să slobodă, că nu îi poate merge de iarnă. Și nu l-au primit în casă. Și după ce s-au dus de la meu copilul mai în sus, cam o dat cu ce mă zbor, 10-15 metri, acolo a murit. Și nu, a fost sâmbătă seara când s-a întâmplat, duminică după ce au mărs sau când mereu oameni la biserică, șorile, că l-a supase vântul cu nea și o picat așa și îi mâncau ăti, șorile. Ala de iarnă și din acasă a murit săracul. Nu a mai putut merge, avansa. Nu știu câți, până în deală e un kilometru și ceva. Și apoi câți de la Constanțin până Răcătău, nu știu câți. 5? Nu, deja 6 kilometri am făcut, dar greu. M-am dus ieri dimineață, greu. Era neaua a fost mare, nu ca să nu pot străbate, dar era cum e drumul, nu-i drumul ca asfaltul. Peste pietre la neaua, apoi călcam pe un bulgăr de ala pe teatră, noroc că am avut două bote, când mă duceam, mă făceam că-s beat, dacă ticam. E dară.